Ce trebuie de făcut ca producătorul nostru să-și poată realiza producția la același nivel cu țările din Uniunea Europeană? Eu sunt sigur că produsele sunt foarte competitive și vă zic încă o dată că au demonstrat-o și producătorii noștri locali, producătorii agricoli care au exploatat aceleași prune uscate care sunt recunoscute de o calitate foarte înaltă comparativ cu prunele uscate în America, în Franța sau în alte țări europene. Deci sunt incontestabile, sunt solicitate. Au fost un impediment cu vreo 3-4 ani în urmă de a exporta, dar acum se câștigă piața în domeniul fructelor, prunelor uscate. Dar ne rămâne să lucrăm asupra aspectului de a o demonstra, adică mă refer la ambalaj, mă refer la reclamă, adică la promovare și la multe alte chestii care noi cu părere de rău o facem foarte prost.